Salutare, bă băieți, și mie m-am găsit la un nou episod, tot cu Lego, tot cu jocul acela Lego, pentru că mi-a plăcut foarte mult și nu mai puteam să aștept ziua asta să vină, gen ziua de mâine, practic, ieri, gen, ca să pot să postez noul episod, gen încă un episod. Și na, hai să continuăm, o să-i dăm load the game, așa, ok, confirm. Ok. Și da, bă, jocul ăsta chiar e interesant rău de tot, adică și atunci când ne-am jucat mi-a plăcut foarte, foarte mult. Deci e foarte fun, chiar dacă nu se uite lumea, eu tot o să mă joc. Suntem tot la Isla Nublar, deci e același progres, așa. Și hai să vedem ce se întâmplă. Bun. Da. Hai să vedem. Deci, știți că am rămas aici, pe insulă, și n-am făcut nimic. Doar ne-am uitat la mașina aia ca să o luăm, deci acum chiar o să o luăm. Și hai să intrăm. Stați un pic, pot să... A, da, pot. Haide. Stați un pic, că nu prea știu controlele. Stați un pic. Dați-mi o secundă. Da, gata, mă, băieți. Așa. Și acum mergem. Mă scuzați că n-am știut controlele, dar na. Deci jocul se mișcă foarte, foarte bine. Și acum chiar sunt curios cum o să fie. Suntem cu Hammond. Și hai să vedem ce trebuie să facem. Oare trebuie să facem ceva cu... unde e Alan Grant? Îl vreau pe Alan Grant. Hai să vedem, probabil că trebuie să... Stați un pic, că ne zice aici să face ceva. Aici? Nu merge. Aici? Da. Aici. Stați un pic. Gen... What? Cum să-i fac, nu? Ok, cred că e aceeași chestie. Lol. Da, mă, că stare parcul, gen. Bun. Deci, W, S, W, așa. Și se deschide gate-ul. Bun, frumos. Bun, îmi place că acum trebuie să mergem cu mașina. Să fie mult mai interesant. Am auzit un sunet de dinozaur acolo, să fie interesant. Hai să... Aștia sunt toți? Stați un pic, că... Bă, stați un pic, mă, băieți, că sunt și un nou. Așa. Ok. Da, puteam să o iau și pe acolo, mă rog. Hopa! Mi-a dat casă. Investitori. Ci că zice, gen, că pot să dau prospect concedies sau ceva? Da, mă rog, John Hammond are parcul. Hei! Brachiozaur, nu? Da, bro! Băieții! Mr. Dinosaur, where did I go with you in this place? How fast are they? Well, we clocked the T-Rex at 32 miles an hour. T-Rex? You said you've got a T-Rex? Say again? We have a T-Rex. Bro! Dr. Grant. What? My idea. Nu te cred. Did you listen? Da. How'd you do that?
apară acolo. Bun. Și acum ar trebui să ne lasă să ne jucăm, probabil. Ok. Hai să ne jucăm cu... nu ăsta, bă, dar poți să ai foarte multe caractere. Păi și unde trebuie să mergem? Probabil o să mă oprim pe aici. Hai să vedem. Hai să explorăm. Vreau să explorez. A, uite, avem ceva aici, dar nu cred că putem. Da, nu, trebuie, v-am spus, să dăm alog la un caracter. Opa, nu, sunt prost. Păi și n-avem nimic aici, I think. Ba da, mă, trebuie să avem ceva pe aici. Hai să mergem pe aici. Da, mă, uite, ne zice aici. Stați mă un pic, că sunt prost. Hopa! A, da, stați că n-avem niciun caracter cu armă. Mamă. Ok, hai să mergem. Stați mă, că nu sunt obișnuit cu controlele. Și mergem. Am crezut că e safe ceva. Ok, iar un gate. Trebuie să luăm pe Hammond. Să iau pe Hammond. Așa. Cred, ba nu. Ok, ca în episodul trecut. E mai easy acum. A, deci trebuie să sărim, dar aici văd că ne mai arată ceva. Stați că ne trebuie... Sau puteam să sărim și pe aici. Alright. Și ce fac? Mă rog, hai să mergem acolo. Ok. Și probabil că trebuie să sar... Ba nu. Stați un pic. Păi și ce trebuie să fac? Sparg astea. Opa. Da. Și acum... Acum nu dau seama ce trebuie să facem. Probabil că trebuie să luăm și ceva de aici. Op. Da. Și acum ar trebui să se deschidă poarta. Nu? Da. Ok, hai că mă pricep și eu cât de cât. Și acum o să putem să mergem cu mașina. Hai să vedem. Și noi o să mergem. Probabil o să vină și aia. Mai am mașină. A, stați mă, că am dat frână. Oh, nice. Ia. Ok. Mamă. Și ce cred că să ne dea cat. You'll find a great dino fat just down there. Oh, nice. Nice. Oh. Bine, jocul ăsta e mai mult pentru copii. Și da, aia e mai așa, mai troll. Just one drop of blood contains billions of strands of DNA. The building blocks of life. 100 million years ago, there were mosquitoes. Just like today. Sometimes after biting a dinosaur, the mosquito will land on the branch of a tree and become fossilized. This is what we call using sophisticated techniques. Jurassic Park scientists extract the preserved blood from the mosquito, and now we can make a baby dinosaur. Hey, Henry. Oh, good day, sir. Perfect timing.
Și cunoaște un dinozaur. Ce e ăla? It's not just at least one point in history of evolution has taught us that life finds a way. What species is it? It's a velociraptor. Bro, ceea ce îmi place lui... I've hunted most things that can hunt you, but the way these things are. Oh, e ăsta de la început. 50, 60 Mamă, miles per hour. iar cârnat. Oh. Aha. Aha. Remember. În episodul trecut. Oh, văcuța. Bro, nu zic că le de la Raptor. Oh, nu. Rip văcuța în comentarii. Opa! Ok, asta nu era. Nu era aici. Nu avem pasta 100%. Bun, hai să vedem ce trebuie să facem. Aici ceva... Da. Da, deci e același loc. Doar că acum avem mai multe chestii, practic. Oare aveam ceva chestii pe aici? Noi? Nu, astea au fost deja făcute. Probabil ar trebui să mergem aici, nu? Sau hai prima dată la văcuță. Ok, mamă, uite șoareci, bro. Bă, nu era făcut aici? Nu era făcut aici sau sunt eu orb? Opa. Deci nu trebuie să mergem aici. Păi și pe aici cum putem să mergem? Nu ne putem urca momentan. Asta ce e? Trebuie să construim? Da, da, da. Ok. O, ce asta? Oh, nu! Oh, nu! Băcuța! Pa, săraca. Dacă trebuie să luăm pe ăsta. Unde se află văcuța? Probabil că aici. Mamă, săraca văcuță. A, asta nu e construit, ok. A, deci aici se afla văcuța, mă. Ok, iar un puzzle. Am mai dat de unul. A. Și s-a deschis poarta. Aici nu trebuie pe ăsta. Bun. Și, da. Oh, nu. Oh, nu. Nu mai știu dacă așa era în film, dar... Mamă, săraca văcuță. Nu știe ce o așteaptă, ești nebun. LOL? Bă, asta e tare. Asta chiar e tare, lol. Oh, nu. Oh, nu. Ha, ci că mănâncă raptorii mai bine decât mănâncă el. Da, păi ei sunt dinozauri. E multă mâncare. Bă, ăsta dormea? Ok. Și acum putem să urcăm. Dacă am și putea să urcăm. Ok. Opa. A, trebuie să luăm vaca. Alrighty. Oh, shit. Oh, no. Mamă, săraca vacă, băi.
Opa. Hi there, Joey. Feeding. Oh! What the heck? Cum a ajuns ăla acolo? Bro! What the fuck? What the fuck? Bro! Kids! Ah. Mă, ce? Mă, ce? What the fuck, vaca? Bro! Transport for the afternoon. The driver. Oh, no, driver. They're right on this track. Oh, nice. Right here. Spared no expense. Opa! To Jurassic Park. Still not clear on chaos. The short end is the butterfly. The butterfly flaps. Triceratops. Central Park, you get range things. Look at this. See? I'm right again. Nobody could have predicted that Dr. Grant would suddenly jump out of a moving vehicle. E electrică. Oh. Săracul Triceratops. Don't be scared. Come on, it's okay. She's sick. Oh, aoleu. Eu vreau să zic că e bolnavă, dar uite ce... I have to insist that we get moving. You know, if it's alright, I'd like to stay with Dr. Harding and finish up with the trike. Sure. Ok. Seems to happen about every 6 weeks or so. I'd have to see the dinosaurs dropping. Ok, și ne-a dat de aici. Checkpoint. Oh, nu. Ba, avem save aici. Deci să știm că avem... A, stați mă că ne trebuie cu asta. Asta-ți bag în orice, bro. Cu bolani. Poate să facă asta? A, nu. Ok. Yes, we know they're toxic, but the animals don't eat them. You sure? Pretty sure. Ok. Pretty sure. Ce găsim acolo? Ah, trebuia să se bage, nu? Da. Ok, udăm plantele. What? Bro! Dita mai planta. Ok. Și probabil... Ok, da. Și o controle cât de cât. Ok, tot cu ea ne băgăm. În gunoi. Mamă, cine nu? Înghețată. Înghețată moment. Bă! Cred că i-am dat drop. Opa. Hai să vedem. Capa. Și trebuie să-i dăm toată mâncarea aia, practic. Să zic așa. Ok, nu știu cum naiba au trecut aproape 20 de minute, dar da. Ok, alte plante care au crescut dintr-o dată, așa, într-un miracol. Hopa. Ok, deci până dată trebuie asta cu arma. Wow, stați un pic. Ok. Și ce aici? Ok. A, păi... Cred că nu trebuie tot asta. Mă, ce? Stați un pic, băieții, că nu înțeleg ce se întâmplă. Păi ne-am dus degeaba aici. A, ba nu. Ok. Bă, ăsta... Bă, what? Oh, nu. Nu! Bă, băieți. Nu cred că e alt player mai lungă cu... Mă, ce? Da, că eram cu un player real, probabil nu serea și el după mine, deci... Da.
Hai să vedem. Probabil că o să găsim fructul aici. Episodul ăsta o să fie mai lung, pentru că, na. Bun, trebuie să o luăm pe asta. Vreo altă plantă pe bune. Sau ne dăm mâncare? Poate? O, da. Ok, și dă-ne asta. Bun. Și hai să îi dăm la Trike. Capa. Ia și mănâncă. Mamă, săracul Trike. Hai să vedem, deci trebuie să-i mai găsim ceva de mâncare. Păianjenul. Bine, ăla e gând, da. Am găsit și morcovul. Bă, dar hai să dăm save. Doar în caz de... Save în continuu. Doar în caz de băieți, ok? Nice. Și-am luat Triceratops-ul. Nice. Bro, putem să ne jucăm cu el? Da, bă, băieți. Păi, cred că o să închid și eu acest episod, pentru că avem deja 21 de minute. Ne-am jucat ceva, dar, na, nu putem să facem un episod mai lung, pentru că după nu o să mai avem save sau ceva și, na. Cam asta a fost și cu episodul de astăzi. Mie mi-a plăcut foarte mult jocul acesta, dar, na. Și acum de-abia aștept să continui să fac și episodul 3. Dar mă rog, eu v-am pupat, pa, pa!